Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi voi face o pâine de casă. Pentru pâinea de casă avem nevoie de o lingură de sare, o lingură de zahăr, 25 de grame de drojdie, 30 de ml de ulei de măsline și 600 de ml de apă. Prima dată vom avea nevoie de drojdie și zahăr pentru a face maiaua. Și zahărul și vom pune 100 de ml de apă. Eu fac maiaua direct în lighea, nu mai pun separat. Și amestecăm până se omogenizează tot. Și o lăsăm la dospit 10 minute până se dublează volumul. După ce mai iau așa dublat volumul, după cum vedeți, vom adăuga sarea, uleiul și puțin câte puțin apa. Aproximativ 5-600 ml de apă. Dar depinde de făină. O făină este mai uscată, o făină este mai umedă. Vom adăuga și restul de apă. O să vedeți că nu o să necesite multă frământare, decât să fie legată. Vedeți cum arată? Așa arată alotul. Nu este legat suficient pentru că o să ne ajute la împăturire. Timp de 40 de minute o să lăsăm la dospit. În astea 40 de minute îl vom împacheta la fiecare 10-15 minute ca să iasă alotul mai aerat. Uitați, așa arată. Vom acoperi ligheanul cu un prosop sau cu o hârtie de copt. Așa arată alotul după 15 minute. Și acum îl luăm la împachetat. Presărăm un pic de făină și întoarcem invers și îl facem așa. Vedeți? Așa arată acum. Are altă textură. Deja începe pulele de aer. Și acum îl vom lăsa iar 15 minute, după care o să-l împachetăm iar. Să vedeți ce textură o să prindă. Acum o voi împacheta pentru ultima dată. Și o lăsăm 20 de minute la dospit. După care o vom pune în tavă sau în cratiță sau ce doriți. Este foarte aerată. E un alot foarte aerat. Acum o voi lăsa 20 de minute la dospit pentru ultima dată. După care o vom pune în tavă. După 40 de minute s-a dospit foarte frumos, după cum se vede. Este foarte elastică, foarte aerată. Rezervăm un pic de făină pe masă, să nu se lipească. O punem pe masă
Și începem să o împachetăm la colțuri. Colțurile interior întotdeauna. Facem un simplu masaj. Foarte multe bule de aer. O punem în cratiță sau în tavă, dar nu mai o întindem deloc. Îi dăm o formă cât mai rotundă. Mie îmi place să o ud un pic cu apă, ca să pot să presăm făină. Și faceți un desen care doriți. Îl punem în cratiță și lăsăm pentru dospit 20 de minute. Între timp o să punem cuptorul la preîncălzit la 180 de grade 20 de minute. Îi punem în oală hârtie de copt pentru orice eventualitate. Da? Acum o voi lăsa la dospit timp de 20 de minute. După aceea o voi băga în cuptorul preîncălzit la 200 de grade timp de 45 de minute. Cea mai bună bine au mami. Popiți, tuțipiți! Voi pune cuptorul la încălzit, sus și jos, la 200 de grade. Pâinica noastră s-a dăspit și o voi pune în cuptor la 200 de grade timp de 45 de minute. După 20 de minute voi pune pe deasupra o hârtie de copt ca să nu o ia focul prea repede. Au trecut cele 20 de minute care vom pune hârtia. O punem pe deasupra. Au trecut cele 45 de minute și vom scoate pâinea. Asta e rețeta mamele. E cea mai bună. Popiți, tuțipiți! Așa arată pâinea cu maia. După ce se va răci, o vom tăia felii ca să vedeți cum arată în interiorul pâinii. Acum că s-a răcit, o vom tăia.